Pe când aveam 4 ani, un medic ortoped le-a recomandat părinților mei să practică notul pentru corectarea unor mici deformații ale coloanei vertebrale. Acesta a fost doar începutul. O necesitate s-a transformat treptat într-o imensă pasiune. La 10 ani am doborât prima ștachetă națională. Am urcat de peste 60 de ori pe podium, la toate categoriile de vârstă. Am adunat 36 de recorduri ale României la 7 probe diferite. Intru în bazin și uit să mai ies din el. Adun sala, înotul, pregătirea, recuperarea, masajul și ajung și la 5 ore de antrenament pe zi. E mult? Nu, dacă o faci cu plăcere și cu dăruire. Uneori înghit și 14 km pe zi, dar dacă vreau să cobor sub 48 de secunde, obiectivul meu trebuie să trag tare. Pot spune că sunt dependent de senzația pe care o simt atunci când urc pe cea mai înaltă treaptă a podiumului. În sportul meu, secunda este extrem de importantă, așa că trebuie să fiu mereu pregătit mental. În probele scurte, chiar și o miime de secundă poate face diferența. Mă bucur enorm că notul nostru va fi prezent la Tokyo. Sunt cel mai tânăr sportiv din România care merge acolo, iar asta este o mândrie imensă. Nu vreau ca lumea să se gândească la mine ca la un mezin, pentru că sunt 12 ani de muncă și știu că fiecare atlet calificat a tras din greu, mai ales în perioada pandemiei. Mă gândesc doar că voi fi alături de coloșii sportului mondial și asta e tot ceea ce contează.